Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 2 februarie până pe 8 februarie, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci poate și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, aceste mesaje pot fi de asemenea foarte relevante și pentru voi. Desigur, vă reamintesc că este o lectură generală pentru un colectiv larg, așa că vă rog să luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează cu voi. Înainte să începem lectura pentru Zodia Berbec, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici, care mă susțin și apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată și simțiți că acest canal vă aduce claritate, ghidare sau liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și dacă doriți, desigur, îl puteți susține printr-un simplu și modest like. Și începem, dragilor, lectura pentru această primă săptămână a lunii februarie, să vedem care este energia voastră în această săptămână. O energie maternă, dragilor, o energie maternă, sunteți un pic mai feminin, chiar dacă sunteți domni, nu neapărat doamne. Această săptămână pentru voi va avea o conotație de energie yin, de energie feminină, în care, nu știu, există cum să spun eu, anumite sentimente, anumite trăiri în interiorul vostru care vor începe să iasă la lumină, vor începe să iasă la suprafață. Există o dorință mult mai profundă de grijă, de protecție față de cei dragi, față de oamenii și persoanele care pentru voi înseamnă cu adevărat ceva. Este o energie în care poate unii dintre voi negați acea latură sensibilă pe care cu toții o avem. Avem acel copil interior care rămâne pe tot parcursul vieții și care de multe ori trebuie să ne aducem aminte de el și să-i dăm și lui ceea ce îi trebuie, da? Să-i dăm cezarului ce al cezarului. Este o energie, dragilor, de stabilitate în primul și în primul rând, sau de dorință de stabilitate, cum de asemenea aș mai putea să spun că posibil să resimțiți de-a lungul acestei săptămâni o anumită stare de tristețe, de supărare sau, mai accentuat pentru domni, aș spune că va exista o oarece teamă de a vă deschide față de doamne sau față de persoanele care în general pentru voi contează. Iar pentru doamne, posibil această săptămână să vină cu pur și simplu teama aia de a te simți femeie, de a fi vulnerabilă. Da, în general vorbim foarte mult pe partea asta a familiei, a relației, de partea asta foarte apropiată vouă. Faptul că avem și zodia Rac, cu atât mai mult pentru cei care poate aveți un ascendent în Rac. Asta cam ar fi energia generală. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec sau cu legături puternice cu această zodie în săptămâna 2 până pe 8 februarie inclusiv. Să vedem. Să vedem situația actuală. Haideți să vedem și ce nu prea este în favoarea voastră, ce este și ce nu puteți controla. Ia să vedem. Situația actuală. Situația actuală avem un 6 de cupe. Un 6 de cupe care ne vorbește în primul și în primul rând de nostalgii, dat fiind și
Haideți să o pun aici într-un să se vadă mult mai bine. Acum da, se văd toate. Energia voastră, cum am mai spus, dat fiind și cartea pe care voi o aveți, Mama, așa se numește acest arcan major dintr-un set de tarot, oracol, i-aș spune, numit Simbolon, și cu care eu am ales să fac aceste lecturi astăzi. O stare de nostalgie, o stare de nostalgie, o stare de relații, de situații din trecutul vostru. O reîntoarcere, dacă vreți, la trecut sau la locuri din trecut sau la persoane din trecut. Poate că unii dintre voi se vor reîntâlni cu amici sau cu foști sau cu familiari. Eu aș spune că totuși, pe lângă acest lucru, apare și foarte multă creativitate, mai ales pe partea asta profesională. Puteți chiar poate să vină șansa de a găsi un job, dacă sunteți căutarea unui job, ajutați cumva de cineva, poate din trecutul îndepărtat, mare atenție, îndepărtat sau chiar foarte îndepărtat. Nu vorbim de trecutul apropiat. E posibil, mai întâi, unii dintre voi, nu știu, să vreți să vindeți ceva care obiecte de valoare antice sau foarte vechi pentru a obține poate niște bani, să fie ăsta gândul vostru, dacă vorbim de partea financiară. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, așa cum am mai precizat, apare această nostalgie a trecutului, din care, mare atenție, trebuie să ieșiți totuși, pentru că știți cum e, prezentul te împinge să trăiești, și ce e în trecut, trecut rămâne. Da, nu rămâneți blocați totuși în această nostalgie a trecutului. Așa cum am mai spus, pe partea sentimentală apare șansa ca o iubire să revină din trecutul vostru, dar, bineînțeles, vine și un avertisment, gândește-te foarte bine, totuși, de ce această persoană din trecutul tău a ajuns să poarte denumirea de fost sau de fostă, care sunt interesele acestei persoane. Acum, ce nu prea este în favoarea voastră? Un cavaler de bâte, posibil alte zodii de foc, la fel ca și voi, berbec, leu sau săgetător. Putem vorbi de o situație care implică această energie de foc, sau putem vorbi de, aș spune, de un plan. Ori un plan pe care voi ați încercat să-l faceți să funcționeze, ori o energie, cineva, un rival, destul de greu de combătut. Acum eu pot să vă mai spun un lucru, e posibil să fiți chiar voi. Să fiți chiar voi în sensul, aș zice, poate al încăpățânării și al faptului că, indiferent că un plan aparent nu dă rezultate, totuși voi vă încăpățâna să persistați în el, poate să fie și lucrul ăsta. Cert este că ce nu prea este în favoarea voastră în această săptămână poate să fie ori o schimbare legată poate de locuință, legată poate de job, de o situație care te va obliga un pic, va fi un pic forțat sau veți fi un pic forțați de o anumită situație să luați o decizie. Totuși nu vă grăbiți, pentru că lucrul ăsta poate să joace un rol defavorabil pentru voi în această săptămână. Este posibil, nu știu, să existe totuși o energie, insist pe acest lucru, pentru că cavalerii, reginele și regii de obicei anunță persoane care au, poate să fie o competiție între voi și această persoană. Nu e obligatoriu acum să aibă, fiind o lectură general colectivă, nu e obligatoriu să fie neapărat într-o zodie de foc, dar e posibil ca în harta sa astrală să aibă foarte multe planete în zodii de foc. Cert este că nu va da, să zicem, un pas înapoi, așa cum și voi, dacă vă simțiți reprezentați de acest cavaler de bâte, mare grijă cu încăpățânarea, cu ambiția, ca să zic așa, în această săptămână, pentru că e posibil să nu prea joace în folosul vostru. Acum, mergem la ce este în favoarea voastră în această săptămână și avem moderația. Exact ce vă spuneam, moderația ne vorbește de echilibru, ne vorbește de, cum să spun eu, de
acele situații în care trebuie să vă autocontrolați foarte bine, să vă dominați foarte bine instinctele, emoțiile, acțiunea și să începeți să vedeți anumite proiecte, poate chiar acest proiect care deocamdată nu merge tocmai în direcția în care voi vă doriți, să o adaptați. Da? Să o adaptați. Este o săptămână în care e bine să fiți așa un pic, să vă folosiți abilitatea asta de a vă adapta la situații, la persoane, la energii, cumva mult mai bine. Știu că nu stă neapărat în aceste caracteristici ale zodiei Berbec, lucrul ăsta, da, voi oricum sunteți foarte hotărâți, în general, și aveți o energie puternică de foc, dar aici avem energia săgetătorului, da, pentru că moderația este reprezentată de zodia Săgetător, care spune, da, este bine să-ți deschizi orizonturi noi, dar fă-o echilibrat. Și chiar dacă de multe ori sunteți puși în această săptămână să acceptați anumite lucruri care de obicei vouă nu vă prea plac, cunoașteți-vă interesul, gândiți-vă că pe termen lung lucrurile astea pot da rezultate bune pentru voi. Că acum așa se întâmplă. Nu știu, poate că vreți să faceți o asociere sau vreți să obțineți o muncă mult mai stabilă sau să aveți o relație mult mai agreabilă la actualul loc de muncă sau să faceți colaborări noi, dacă vorbim de partea asta profesională. Sau știți cum e, vorba dulce mult aduce, pentru că sunt șanse în această săptămână pentru mulți dintre voi să semnați poate un contract, să însemnați o înțelegere, să începeți să vă, cum să spun, să vă dezvoltați, dar se cere foarte mult echilibru și se cere în primul și în primul rând. Știu că sună un pic urât poate, dar voi chiar dacă aparent vă lăsați controlat, să nu veți pierde din vedere realitatea și care este scopul vostru. Și asta zic eu că este foarte important în această săptămână. Ce puteți voi controla? Un 8 de monede. Voi puteți controla în primul și în primul rând atenția la detalii, mai ales că vorbim de niște semnări de contracte. Vorbim de niște înțelegeri, poate vorbim de niște negocieri, poate vorbim de, chiar și pe partea asta relațională, 8 de monede îmi vorbește de, cum să spun eu, de acele detalii care fac diferența într-o relație, în care voi cumva vă puteți face timp să vedeți ce funcționează și ce nu, unde ar trebui, poate sunt lucruri care v-au scăpat până acum, nu? Dacă vorbim de relația, de cuplu. Au fost niște detalii mici care, din motive, nu au fost foarte observabile vis-a-vis de voi. Nu le-ați văzut până acum. Atenția asta la detalii și, în general, pe orice aspect al vieții, pe voi vă poate ajuta enorm. Și este ceva ce voi puteți controla. Da? Chiar dacă, de ce? Pentru că vă ajută să duceți la bun sfârșit, nu știu, pe plan profesional, un anumit lucru, să obțineți un anumit post, dar atenția la detaliu este ceva care stă strict în mâna voastră. Ce nu puteți controla? Un 7 de spade. Și aici, într-adevăr, trebuie să vă spun că acest 7 de spade este de fapt o anumită strategie pe care probabil că o folosesc, probabil este folosită de către cineva fără ca voi să știți. Poate o strategie poate în a vă manipula cu ceva, poate în a vă trăda posibil. Ceea ce voi nu puteți controla este faptul că există într-adevăr și anumite persoane în jurul vostru care vă pot minți, care poate nu o fac involuntar, ci voluntar din proprie voință pentru a obține un lucru
important pentru ei, pentru această persoană. Este cineva care probabil încearcă să fugă, să zicem așa, înainte de a înfrunta o anumită problemă sau o anumită situație în mod direct. De ce? Probabil că se simte pe o poziție vulnerabilă, fragilă și încearcă să scape, să zicem așa, în cea mai bună manieră. De asemenea, să zicem, ce n-ați mai putea voi controla foarte bine în această săptămână este faptul că unii sau o anumită persoană vrea sau vor să facă lucrurile în propria lor manieră, care până la urmă n-ar fi un lucru rău dacă nu v-ar afecta pe voi. Așa că ce trebuie voi să știți, și într-adevăr este o situație care e destul de greu de manevrat și de controlat, este că ar trebui să acordați o atenție mărită la acele persoane care v-au demonstrat că nu mai puteți avea încredere deplină în ele. Așa, per total, este într-adevăr o săptămână, eu am mai spus-o și în lecturile generale, luna lui februarie este o lună provocatoare, iar această primă săptămână din februarie nu se dezminte, dragilor. Haideți să vedem care este sfatul pentru voi. Sfatul pădurii. Foarte interesant, dacă vă uitați, la ce nu puteți voi controla, avem un corb și aici tot un corb. La mesajul pentru această, sfatul mai bine zis, pentru această prima săptămână de februarie și spune în felul următor: acceptă proiectele destinului, ca să spun așa. Ar putea să vină o șansă sau dimpotrivă. Nu poți alege provocările pe care viața ți le poate da, dar poți să decizi cum să răspunzi la ele. Acceptă destinul, sau a accepta destinul, mai bine zis, înseamnă a accepta totul vis-a-vis de tine, incluzând, desigur, și defectele și durerea, dar și eșecurile. În urma acestui proces vei descoperi că fiecare schimbare a destinului te ghidează, de fapt, către, cum să spun eu, către a te transforma într-o persoană mult mai matură și mult mai completă. Este, de fapt, un îndemn foarte bun pe care, indiferent de zodie, ar trebui să-l luăm în considerare, și anume faptul că trebuie să acceptăm viața atât cu bune cât și cu rele. Că nu ne putem alege ce provocări să avem, nici asta nu o putem face. Dar cred că ce este cel mai important, odată ce îți accepti atât greșelile, cât și succesele, cât și durerea, de fapt asta ne schimbă. Și este de fapt un îndemn de a accepta, de a îmbrățișa toate schimbările care vin către voi, indiferent de ce natură sunt ele, pentru că ele vin să ne modeleze ca oameni, ca și caractere, și cu siguranță vin ca să ne dezvolte într-o manieră mult mai bună și să ne regăsim cea mai bună variantă, de fapt, a fiecăruia. Să devenim mai buni, mai înțelepți. Știți cum e, că dacă n-ar fi haos, n-am avea unde să facem ordine. Dacă n-am avea parte de lucruri rele, n-am ști ceea ce este bine. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această primă săptămână de februarie. Iar dacă energia, mesajele și modul meu de a face lectura au rezonat cu tine, mă bucur că ești aici. Iar dacă nu este așa, atunci nu uitați că fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească. Eu oricum vă mulțumesc tuturor celor care ați ales să fiți aici alături de mine. Vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, echilibru și pace interioară. Iar până la o nouă lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!